Ui! Dai să-mi bag pula. Ui! Nu! Dă-i, filmează și asta. Ui, dar uite câți pe engine ți-au intrat în mașină să-mi bag Lasă pula. pe engine. Nu treci. Ba treci. Nu, Ba treci, treci. ține-l drept, mă, ține-l drept aparatul. Drept, mă, că îl ții vertical, așa. Așa, la. Uite-o ce ai în mașină. Lasă-mă în pace. Stai. Nu-i da luminozități mai mari. Trebuia să merg mai departe atunci. Tot înainte, nu? Ai băgat mea și pula, ce cringe mi-ai băgat în mașină. Vai. Easy left. Ești dobitor, să-mi bag. Ce paletă mi-a tras. Bă, aici cred că am ajuns în grădină cuiva. Stai, dar când dau luminositate mai mică? Încoace. Nu merge. E, păcat mea. Ia scoate-l afară. Filmator, nu o să văd. Gândat. Wow, uite-l. Ce aici? Albini, fluturi. Ui. Da, copii, nu faceți asta acasă. Ia mă, cum dracu întoarcem noi.